foarte mult îmi place aici la voi, să-mi spui câte ceva despre procedura aceasta nouă. Mă bucur că îți place. Este o procedură destul de experimentată și în România. Singura diferență între noi și alții este că noi suntem specializați în fotorejuvenare și în fotoepilare. Hai să explicăm ce înseamnă fotorejuvenare, că eu abia acum am aflat, sinceră să fiu. Fotorejuvenare înseamnă eliminarea ridurilor, da, a petelor de soare și de bătrânețe cu ajutorul luminii. Adică, acest aparat care pentru fototerapie te hidratăm, îți aplicăm un gel, după care cu ajutorul acestui echipament dăm drumul impulsurilor. Pare atât de simplu, dar totuși face atâtea lucruri, vă spun eu că e foarte bun. Da. Iar ședințele durează între câteva secunde și 3-4 minute. În funcție de și după care... prima ședință, la cât timp trebuie să revenim ca să obținem rezultatul pe care îl dorim? După 2 sau 3 săptămâni. Timp în care, de exemplu, la fotoepilare nu trebuie să stăm la soare, presupun, nu? Să expunem pielea la soare. Nici pentru fotoepilare, nici pentru fototerapie. Nu trebuie să te expui la soare imediat. Nici înainte și nici după procedură. Adică câteva zile ar trebui să menții pielea nebronzată. Am auzit-o pe doamna doctor că aproximativ o lună, două ar fi cel mai indicat să nu expunem pielea la soare ca să avem un rezultat mai bun. Depinde ce înțelegem prin expunerea la soare. Adică să ne bronzăm. De exemplu, e vară și vrem să ne bronzăm. Adică o perioadă mai îndelungată de stat la soare. Da, dacă mergem în vacanță și ne expunem o săptămână, două la soare, e mai bine să așteptăm să treacă bronzul. Am înțeles. Dacă expunerea la soare înseamnă să mergem prin soare în fiecare zi, am înțeles. Asta nu se cheamă că trebuie să așteptăm să treacă vara și să revenim. Da, deci nu trebuie făcut în perioada în care vrem să ne bronzăm. Da, în perioada în care vrem să ne expunem la soare de dimineață până seara, e mai bine să amânăm. Până ne întoarcem. Eu promit că o să vin la toamnă atunci, că vreau să mă bronzez înainte. Mulțumesc mult! Mulțumesc și eu!